Bine v-am găsit! Astăzi vom învăța cum putem edita câteva clipuri video rapid și eficient. Să începem! Vom deschide Video Editor. Este programul de la ce vine cu Windows. Acesta este Video Editor. Acesta s-a încărcat. Vom crea un proiect nou apăsând pe butonul de plus. Va trebui să-i dăm un nume. Proiect Drumeție. Și astfel acum putem adăuga clipuri pentru a le putea edita. Vom încărca câteva clipuri din calculator. Să zicem 3 videoclipuri. Le vom deschide. Și acestea s-au încărcat. Pentru a face un întreg filmuleț din acestea și pentru a le putea edita, trebuie să tragem de câte un clip în storyboard-ul acesta de aici. Și astfel am adăugat primul filmuleț, de aici îi putem face trim, îl putem splitui. Haideți să vedem ce înseamnă să îl splituim. Vom vedea cum, să zicem că vrem să tăiem la un anumit cadru, să zicem la secunda 27-23, vrem să secționăm, fiindcă de aici încolo mai vrem să ștergem o bucată din el. O să-i dăm done. Acesta a fost spart în două filmulețe și acum ne vom începe acest filmuleț. Și vom da din nou split și să spunem că vrem să tăiem primele 10 secunde din acest filmuleț. Vom da done și aceste 10 secunde le vom șterge apăsând pe remove. Astfel, bucata aceea a fost ștersă. Acum, la primul cadru, să zicem că dorim să adăugăm și un text. Să fie ceva clasic și aici traseu bicicletă. Vom da layout-ul să apară în stânga și să țină cât dorim noi. Să spunem, deci 4 secunde va ține textul. Fiind un layout clasic, să vedem cum va intra. Frumos. Vom da done. Avem practic și text. Acum vom trage cel de-al doilea clip. Îl vom adăuga acesta și să zicem că mai dorim să mai adăugăm încă unul, cel de-al treilea clip al nostru. Ne mai putem juca de asemenea și cu filtre, dacă dorim să adăugăm. Să zicem că la ultimul vrem să-i facem un trim, adică să tăiem puțin de la începutul filmulețului. Să zicem că vrem de aici să înceapă. Îi vom face trim. În felul următor. Practic îl vom tăia. Vom tăia bucățica aceasta de 12 și 93 de secunde. Am tăiat practic și această bucată. Putem să adăugăm și audio întregului filmuleț. Sau doar pe anumite bucăți. Vom da adăugare de audio. Full. Îi adăugăm o secțiune. Aceasta a fost adăugată, să zicem că vrem doar pe porțiunea aceasta și dorim să intre, să nu se audă deodată melodia, ci să intre ușor, ușor, să se facă un fade in și un fade out și când se termină, să termine progresiv și volumul maxim să fie de 60% ca să se audă și ce mai este pe fundal. Așa, vom da done și astfel avem și melodie adăugată. De asemenea, dacă dorim să adăugăm și un anumit filtru, să zicem că pentru primele 10 secunde din acest filmuleț, dorim să adăugăm un filtru sepia. Să vedem cum putem face acest lucru. Vom face split la secunda 10. Așa. Și pe acest filmuleț vom aplica un filtru de sepia. Și astfel acesta îi se va aplica acest filtru. Vom da save și practic pe acesta îl vom avea cu filtru de sepia și dacă ne uităm, facem tranziția către acel filmuleț. Imediat se va face și tranziția. Vedeți, s-a aplicat acest filtru. Dacă dorim să setăm un clip fără sonor, vom proceda în felul următor. Să zicem că poate nu dorim să audă ce se află pe fundal, ce s-a înregistrat și dorim să punem o melodie. Vom da click dreapta și vom apăsa pe volume.
și vom da mute. Sau putem face asta direct de aici, apăsăm pe iconița aceasta. După aceea vom seta un custom audio din nou. Vedeți că suntem la minutul în care nu se mai aude nimic. Vom adăuga din nou un fișier audio. Vom adăuga tot ukulelele. Vom seta un volum de 50%, 54%. Fade in și fade out le vom selecta ca să nu intre direct și să nu iasă direct așa brusc, să intre ușor melodia. Și vom seta o durată de câteva secunde. Așa. Și astfel o să înceapă melodia. Vom da done, am terminat și acest aspect. După aceea vom putea salva acest video ca un singur filmuleț, apăsând pe butonul Finish Video, vom seta calitatea, vom seta High și vom da export și vom salva unde dorim noi. Cam acesta a fost filmulețul, sper că a fost util. Puteți da un share sau like dacă v-a plăcut filmulețul și subscribe pentru a fi la curent cu noutățile de pe canalul Digi Educație. Vă mulțumesc, ne reauzim în curând. La revedere!